Tell Mamai to do that again and get her to laugh. Mai fă o sărâtă încă o dată. Ce mamă, ce faci? Hei, ce faci tu? Ce faci tu? Eu mai cred că am obosit. Nu mi-ai tot acum, mă, nu mi-ai tot. Uite cum vă să iau ele. Uite, vine la mamaie, haide. Lasă-și la mine un pic. Lasă-și un pic, ce-a pus-o ți. Eu ține să stau în picioare cu el, dar mi-a zis să nu calc eu pe acum ți-i părit. Mă, ce scumpă ești, scumpețea mea. Să-ți lucru. Ce faci, dragă, ce faci? Hai, fă așa partea asta. De ce faci tu, mă? Faci aici o gălăgie? Nu se poate așa, mă, măi, ce poate? Nu se poate așa, că nu, Davi! Uite ce faci, Davi! Ăla e Davi! Toate ce faci, Davi! Opa! Da, de bine azi. Yes. Haide! Hai să străpunte, să roște. Kiana, Chiana! Ia, mama. iubire. Iubire! Iubire. Iubire bug. Are you singing again? Da! Iubire bug. Unde ce faci, mama? Hai acasă? Ia, mai ia tu. Okay.